Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Ziua 1625 a războiului din Ucraina aduce mai multe lovituri ucrainene asupra rafinăriilor de petrol. Este vorba despre rafinăria de petrol din Iaroslav și rafinăria din Ufa. Cea din Iaroslav, scuzați-mă, a suferit niște incendiari masive. Avem foarte multe imagini sugestive cu aceste lovituri de succes ucrainene în acest material de astăzi. Pe lângă aceste lucruri, mai sunt trei elemente esențiale care merită discutate în această introducere. Este vorba despre scutul Patriot, pe care, așa cum știm, ucrainenii l-au cam pierdut în acest moment, pentru că Statele Unite ale Americii de luni bune nu mai furnizează rachete interceptoare PAC-3 și atunci toate rachetele rusești care au lovit, așa cum veți vedea ieri, toate rachetele, 28 de rachete care au lovit Ucraina, n-au putut să fie doborâte. Așa cum vă spuneam, Donald Trump a decis să nu mai livreze Ucrainei aceste rachete. De fapt, asta este o crimă, după părerea mea, livrând către Israel toată cantitatea de muniție. Israel care, ok, are nevoie și el de aceste rachete, dar nu știu dacă a procedat corect acest Trump, lăsând Europa deoparte pentru Israel. Israel care, așa cum am văzut, nu se poartă tocmai corect în ultimele luni, nu față de lumea arabă, nu, ci față de Europa. Da? Pentru că Europa are de suferit cel mai mult din cauza faptului că nu există motorină, nu există combustibil pe piață, există blocajul ăsta al strâmtorii Hormuz, care ne afectează pe toți. Iată, motorina ajunge pe la 11 lei și nu doar din cauza strâmtorii Hormuz, ci și petrolul din Kazakhstan, care a fost blocat săptămâna trecută, rutele de petrol. Îmi spunea cineva săptămâna trecută, Vasile, de ce nu vorbești și despre Kazakhstan și despre faptul că ucrainenii lovesc aceste nave și au vizat o parte din navele rusești sau navele din flota fantomă a Rusiei care transportau petrol către România. Ba, vorbesc și mi se pare un lucru esențial să știm, dar într-adevăr nu ne favorizează aceste lovituri, dar ucrainenii au tot dreptul să le vizeze pentru că, așa cum am văzut și zilele acestea, Rusia, orice poate dintre obiectivele civile, le lovește. Există un genocid împotriva poporului ucrainean care nu se compară cu prețul petrolului sau prețul pe care îl plătim noi așa pe termen mediu sau scurt la combustibil. Da? Și referitor la această știre, avem și completarea. Cum protejează Freya Ucraina și Europa de rachetele rusești? Programul Freya este un program de apărare antiaeriană independentă de sistemele americane Patriot și va intra în acțiune într-o primă fază operațională la jumătatea anului 2027, moment în care este planificată prima interceptare cu prototipul scutului european Freya. Producția de serie a rachetelor interceptoare FP7.X este pilonul central al acestui proiect, fiind programată să înceapă accelerat din această lună, din luna august 2026. Iată. Anunțul recent al coproprietarului și designerului șef al companiei ucrainene Firepoint, Denis Stillerman, confirmă că prima pistă de integrare internațională pentru Freya a fost finalizată cu succes, marcând un pas decisiv către independența strategică a Europei și a Ucrainei față de stocurile limitate a rachetelor americane care se duc în Orientul Mijlociu, atât pentru armata israeliană, cât și pentru armata americană staționată în bazele din țările Orientului Mijlociu. Proiectul pan-european Freya propune o arhitectură militară deschisă și modulară, concepută special pentru a neutraliza amenințările balistice rusești printr-o strategie bazată pe costuri reduse și tehnologie integrată. Racheta FP7.X Freya, ca interceptor de masă, dezvoltată de către compania ucraineană Firepoint din materiale compozite, atinge viteze între 1500 și 2000 de metri pe secundă și o altitudine de zbor de 25 de kilometri, egalând performanțele sistemului Patriot.
Marea inovație constă în reducerea drastică a costurilor. O singură rachetă va costa între 700.000 și 1.000.000 de euro, comparativ cu cele aproximativ 4 milioane de dolari ale unei rachete interceptoare americane PAC-3, permițând producția la scară largă capabilă să facă față atacurilor rusești de uzură. Deci, iată, acesta este un lucru foarte, foarte pozitiv, o veste foarte, foarte bună în acest sens. A doua știre care ar trebui menționată, există un război hibrid care deja lovește Europa, vorbind despre faptul că o dronă cu explozibili, probabil de proveniență rusească, sau manevrată de către ruși, a fost neutralizată la aeroportul din Leipzig, acolo unde știm că există un hub logistic critic pentru NATO. Și a treia, vorbim despre pierderi record ale Rusiei, care, așa cum veți vedea și astăzi, și dacă o luăm pe ultima săptămână, există pierderi de undeva la 10.000 de militari pentru niște kilometri pătrați, în jur de 6-7 kilometri pătrați pe care au reușit să îi ocupe în ultima săptămână. Dar să trecem la subiectele noastre. Statul Major General ucrainean spune că armata ucraineană a atacat 2 rafinării de petrol inamice din Iaroslav și Ufa, precum și instalații de control al dronelor și avioanelor. Vorbim despre atacul de azi noapte, din noaptea de 15-6 august, unde aceste rafinării din Iaroslav au fost vizate de către dronele ucrainene. Avem imagini foarte, foarte sugestive. De asemenea, avem imagini sugestive și din Bașkortostan, unde rafinăria Ufa a fost vizată pentru a 4-a oară. Da? Deci au ajuns ucrainenii să lovească foarte, foarte în adâncime. Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult! Zelenski spune că dronele ucrainene, forțele ucrainene, au reușit să lovească rafinăria Bashneft-Novoil din Bașkortostan la peste 1300 de kilometri și rafinăria Slavneft Ianos din Iaroslav. De asemenea, acesta a raportat lovituri asupra a 2 embarcațiuni de patrulare rusești și nave ale flotei rusești din umbră din Marea Neagră. Avem imagini foarte sugestive pe care vi le prezentăm în acest material. Și acum trecem la ziua 1625 a războiului din Ucraina.
În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut 1330 de militari, 4 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 59 de piese de artilerie, 4 lansatoare de rachete, 7 mijloace de apărare antiaeriană și, așa cum vedem, ucrainenii au reușit să doboare peste 1800 de drone rusești. Iată demonstrația pură că, carnea de tun se cam termină în Rusia, pentru că forțele ruse antrenează personal nord-corean nou recrutat pe terenuri de antrenament militar. Se pare că în pregătirea unor viitoare operațiuni de carne de tun, operațiuni de asalt rusești. Iar dăm un ochi și pe hărțile celor de la Deep State și am observat că în ultima săptămână, și am luat întâi 5 august, rușii au reușit să ocupe aproximativ 5-6 km pătrați în Novo-Shahove, da? Vedeți în această imagine, în data de 1 și în data de 5, deci o suprafață de 5-6 km pătrați. Pe lângă această cucerire, sau să spune ocupație, mai bine zis, rușii au mai reușit să o ocupe în regiunea Kharkiv, între Veliki Burluk și Vovchansk, această suprafață minusculă de aproximativ 1 km pătrat. Așa cum spuneam, cu niște pierderi fantastice, pentru 6 km pătrați, 6-7 km pătrați, rușii au pierdut aproximativ 10.000 de militari. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 5 august, cu principalele informații. Putin a remaniat comandanții militari, inclusiv pe cei asociați cu logistica și forțele sistemelor fără pilot rusești, pe fondul campaniilor de atac ucrainene împotriva cărora aceste servicii nu au reușit să se apere. Forțele ruse au lansat un pachet de atac relativ mic împotriva Ucrainei în noaptea de 4 spre 5 august, deci alaltăieri noapte, provocând totuși pagube și victime semnificative în rândul civililor din cauza utilizării de către Rusia a rachetelor balistice, quasi-balistice și quasi-balistice, pe care Ucraina nu a putut să le intercepteze. Și vedeți acest grafic cu aceste drone și rachete de la data de 5 august 2025 la data de 5 august 2026, deci pe un an, cu amploare care a scăzut amploarea, dar din cauza faptului că, așa cum vă spuneam la începutul materialului, americanii nu mai furnizează rachete balistice PAC-3 deci de interceptoare pentru armata ucraineană, acestea au rămas și se uită la sistemele Patriot fără a le putea folosi. Forțele ucrainene nu au interceptat niciuna dintre cele 28 de rachete lansate de Rusia peste noapte, deoarece Rusia continuă să exploateze în mod intenționat stocurile epuizate de interceptoare de rachete antibalistice ale Ucrainei. Și ne aducem foarte bine aminte că președintele Zelenski a remarcat pe 5 august că Ucraina a primit de 3 ori mai puține interceptoare de rachete antibalistice de la începutul anului 2026, în mare parte din cauza războiului din Orientul Mijlociu. Da? Coreea de Nord și-a intensificat implicarea în războiul Rusiei din Ucraina, desfășurând separe rachete și peste 100 de rachete balistice în Rusia. Adăugarea mai multor rachete nord-coreene la arsenalul Rusiei va permite probabil Rusiei să își intensifice atacurile cu rachete balistice împotriva Ucrainei în viitorul apropiat, fără a fi nevoită să apeleze la stocurile sale de rachete S-400 și Zircon. Da? Deci ăsta este un război terorist, crime de război în masă împotriva poporului ucrainean. Da, și ceea ce vă spuneam că actori necunoscuți au pilotat o dronă care conținea explozibili din genul acelora care se folosesc pe dronele rusești, explozibili pe aeroportul german Leipzig, un nod cunoscut pentru transportul de echipamente militare furnizate de către Occident Ucrainei. La final vedeți hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 5 august.
Dacă apreciați acest material și doriți să ajutați canalul Animatura, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul nostru. Mulțumesc mult!